Bună! Bine ați venit la un nou episod din bog de Veselia. Astăzi v-am adus o poezie care mi-e foarte dragă, scrisă de un poet foarte drag mie, Miron Radu Paraschivescu. Și poezia de astăzi este Blestem de Dragoste. Când ți-o fi lumea mai dragă, să spice dreapta beteagă și să ajungi la cap de pod, cerșetor slut și nărod. Din puterea ta plină suptă de vreo curviștină, să rămâi sfrijit ca paiu, urleți versul ca buhaiu, limba să ți se împletească, să vorbești pe păsărească, să te topești, dar în picioare galbin ca o luminare să nu fie boală rea care în tine să nu dea. Ardite ar focul mangalul să fii scopit ca muscalu, când te popa din scriptură să-ți văz dafinul pe gură, crai parșiv din țigănie, că mai o de vie, când mai luat în casă fată crudă și nevinovată și mai spintecat în două sub cerul cu lună nouă. Și în loc să mă imirească. mai lăsați să zac borțoasă și te-ai dus duce-te rapa unde și-a dus mutul iapa. Dar de-o fi și-o fi să vii, iar în brațe să mă ții, să-mi săruți și gura și să-mi stingi din sân arsura, vedea te -aș tot cum te știu, înalt bălan și cilibiu cu ochi arzător ca focul, aduce mi te ghiucu. Acum sper să vă placă. E totuși, da, de asta e așa mai, am, am făcut-o pe accentul ăsta așa mai țigănesc, pentru că poezia este, face parte din volumul Cântice Țigănești.